ascultă e toată pe fază. Omul cu șapcă, cu stilul relaxat, ne spune povestea ce nu s-a terminat. Intri pe YouTube, îl vezi la datorie, despre Hunter x Hunter ne spune 1000. Jujutsu Kaisen, blesteme și lupte, le-a analizat, le despică pe toate. Are mii de clipuri, nu se oprește deloc, când vorbește de geek, el e primul pe loc. Omul cu șapcă dă play la ecran, explică tot anime-ul an de an, de la Marvel la DC, pe bandă rulantă, comunitatea ascultă, e toată pe fază. Omul cu șapcă, cu stilul relaxat, ne spune povestea ce nu s-a terminat. Trece pe Spotify, podcastul e sus, orice teorie are ceva de spus. Asculți în căști când ești pe drum sau acasă, vocea lui caldă te ține la masă. Reacționează la piese, conectat la vibe, abonatul apasă pe butonul de subscribe. Omul cu șapcă dă play la ecran, explică tot anime-ul an de an, de la Marvel la DC, pe bandă rulantă, comunitatea ascultă, e toată pe fază. Omul cu șapcă, cu stilul relaxat, ne spune povestea ce nu s-a terminat. Yeah! 60.000 de oameni pe frecvență. Omul cu șapcă face vor!